Decizie surprinzătoare în cazul rovinăreanului care a șantajat eleve cu filmări indecente. După 24 de ore de reținere, judecătorii au decis să-l plaseze în arest la domiciliu. Cu mai multe detalii despre acest subiect vine acum colega mea Alina Băcescu. Bun găsit, Alina! Bun găsit! Bărbatul în vârstă de 31 de ani din Rovinari făcuse o afacere din a șantaja eleve cu poze și filme indecente. Victimele erau racolate chiar de la liceele unde acestea învățau. Mai multe adolescente au trecut prin clipe de coșmar, însă una dintre victime, sătulă de amenințări, l-a reclamat pe bărbat la poliție. Imediat, oamenii legeau intra pe fir și pentru a-l prinde i-au organizat marți seara, cu ajutorul tinerii, un flagrant chiar în centrul municipiului Târgu Jiu, la Colegiul Național Tudor Vladimirescu. Șantajistul a căzut rapid în capcană, iar după ce a primit 160 de lei de la tânără, polițiștii l-au încătușat. Individul a fost reținut pentru 24 de ore, iar ieri judecătorii au decis să-l placeze în arest la domiciliu pentru 30 de zile. În urma acestei măsuri, șantajistul nu trebuie să părăsească locuința și nici să ia legătura cu martorii.